Misterele iernii în România, de la legendele munților Bucegi la povestea fântânilor înghețate. Iarna în România nu este doar un anotimp al zăpezii și sărbătorilor, ci și o perioadă încărcată de mistere, legende și fenomene naturale care fascinează de generații. De la povești străvechi despre munții Bucegi până la spectaculoasele fântâni înghețate care par desprinse dintr-un tărâm de basm, iarna românească oferă o combinație unică de magie, tradiție și fenomene care sfidează logica. Munții Bucegi, cunoscuți drept un loc al energiilor neobișnuite și al misterelor, devin și mai enigmatici în timpul iernii. Una dintre cele mai populare legende legate de acești munți este cea a portalului energetic care ar exista pe platoul Bucegilor. Se spune că acest portal ar fi activat de o forță necunoscută și că în timpul iernii, când zăpada acoperă platoul, accesul la aceste energii devine și mai intens. Exploratorii și pasionații de mistere povestesc despre senzații inexplicabile de liniște absolută sau pierderea timpului în preajma Sfinxului, care rămâne unul dintre cele mai studiate monumente naturale din România. O altă poveste fascinantă este legată de Triunghiul Bermudelor din Carpați, o zonă de pe platoul Bucegi, unde au fost raportate dispariții inexplicabile sau fenomene meteorologice extreme. În timpul iernii, această regiune devine și mai inaccesibilă, dar poveștile localnicilor continuă să atragă curioși din întreaga lume. Zăpada reflectă lumina într-un mod bizar, iar vânturile par să creeze sunete care seamănă cu șoapte sau melodii stranii. În multe sate din România, fântânile înghețate au devenit sursa unor legende și povești transmise din generație în generație. De exemplu, în zonele montane din Apuseni, există povestea unei fântâni care se spune că nu îngheață niciodată complet, indiferent de cât de aspră este iarna. Localnicii cred că această fântână ar avea legături magice, iar apa sa ar putea vindeca boli sau aduce noroc. În contrast, alte fântâni, care îngheață complet, sunt considerate semne ale unei ierni grele sau ale unor vremuri dificile. Un fenomen spectaculos apare și în fântânile arteziene din orașele mari, unde, în timpul iernii, apa îngheață în forme sculpturale care par create de un artist nevăzut. În București, fântânile din Piața Unirii devin adevărate atracții turistice atunci când temperaturile scad drastic, iar coloane de gheață și stalactite masive se formează peste noapte. Aceleași spectacole de gheață pot fi observate în alte orașe din România, transformând locuri obișnuite în peisaje desprinse din basme. Pe lângă legendele fascinante, iarna în România oferă și fenomene naturale rare care par să adâncească misterul acestui anotimp. De exemplu, ghețarii subterani, cum este ghețarul de la Scărișoara, capătă o frumusețe aparte în lunile reci. Structurile de gheață din peșteră își schimbă formele sub influența temperaturilor scăzute, creând peisaje unice care au inspirat de-a lungul timpului povești despre spirite și comori ascunse. Un alt fenomen interesant este lumina albastră, observată în nopțile foarte reci în munții Făgăraș. Acest efect optic, cauzat de refracția luminii pe cristalele de zăpadă, a dat naștere unor povești despre creaturi supranaturale care călătoresc pe creștele munților în miez de noapte. Fenomenul este rar și depinde de condiții atmosferice foarte precise, dar cei care l-au observat îl descriu drept o experiență aproape mistică. Iarna este de asemenea o perioadă plină de tradiții și superstiții care adaugă un strat suplimentar de mister acestui anotimp. În satele din Maramureș se crede că zăpada care cade în noaptea de anul nou este un semn al belșugului și al norocului în anul ce vine. De asemenea, colindele și obiceiurile de iarnă, cum ar fi umblatul cu ursul sau capra, sunt văzute ca modalități de a alunga spiritele rele și de a atrage energia pozitivă în comunitate. În Bucovina există credința că primele urme lăsate în zăpadă de către un om în ianuarie pot prezice norocul acestuia pentru întregul an. De asemenea, în multe zone din țară, focurile aprinse în curți sau pe dealuri în timpul nopților de iarnă au rolul de a proteja gospodăriile de influențele malefice. Iarna în România nu este doar despre frig și zăpadă, ci și despre mistere care continuă să inspire curiozitate și să aducă oamenii mai aproape de natură și de tradițiile străvechi. De la legendele munților Bucegi și fântânile înghețate până la fenomenele rare și obiceiurile de iarnă, acest anotimp oferă o combinație unică de povești și spectacole naturale. Este un timp al magiei, al descoperirilor și al legăturilor profunde cu trecutul și cu forțele necunoscute ale naturii. Iarna românească rămâne astfel o sursă inepuizabilă de mistere și frumusețe.